Poate ai văzut și tu titlul alarmiste de pe internet. Criza obligațiunilor din Olanda se prăbușește piața din 2026. Salutare tuturor, bine v-am regăsit, numele meu este Daniel Niță, analizez piețe financiare de peste 7 ani de zile, stau chiar aici în Olanda și astăzi vreau să vă explic calm ce se întâmplă cu această așa numită criză a pensiilor din Olanda și mai important, de ce nu e chiar așa de rău, cum ne zic analiștii în momentul de față pe internet. Ba chiar de ce ar putea să fie o veste bună pentru acțiunile europene. Dacă v-am atras atenția, urmăriți până la cap. Totul pornește de la reforma sistemului de pensii olandez. Olanda are unul dintre cele mai mari sisteme de pensii din lume. Valoarea totală, țineți-vă bine, a activelor depășește de câteva ori PIB-ul țării. De la 1 ianuarie 2026, totuși, regulile se schimbă un pic. Se trece de la un model cu beneficii garantate, unde pensia era fixă și sigură pentru toată lumea, la un model un pic de tot mai flexibil, unde randamentele depind mai mult de ce face piața, nu? Cum e normal. Pentru fondurile de pensii, totuși, asta este o schimbare mare, deoarece nu le place volatilitatea. Până acum cumpărau masiv obligațiuni pe termen foarte lung, 20, 30, chiar și 50 de ani în unele cazuri. Un nou sistem nu mai trebuie să fie chiar atât de rigide și stricte, au voie să fie un pic mai flexibile, pot investi mai mult în acțiuni, în obligațiuni pe termen mediu sau chiar în investiții private, cine știe, poate și în monede stabile la un moment dat. Și aici apare povestea cu criza. Analiștii estimează că fondurile ar putea repoziționa sute de miliarde de euro în următorii ani, începând cu 1 ianuarie 2026. Sună uriaș, nu? Ca titlu, poate chiar este, da? Hai să vedem de ce. Imaginează-ți dacă mai multe fonduri ar vinde deodată, deci toate, da? Obligațiuni pe 30 de ani, prețurile, desigur, ai vedea că ar scădea destul de brusc, iar randamentele ar urca. În același timp, titlurile din presă ar exploda. Și dacă totul să pară și mai dramatic, apare și termenul așa mai necunoscut de swap de dobândă. Îmi las în comentarii dacă ai auzit de el până acum. Un cuvânt tehnic, mai greu de înțeles, care sperie oamenii de obicei. Dar de asta sunt eu aici ca să-ți explic. Un swap de dobândă e doar un contract între două părți. Să zicem că eu sunt un fond de pensii. Uite, arăt ca un fond de pensii, nu? Bam, aici mă tem că dobânzile ar putea să scadă, eu ca fond de pensii. Fac un contract cu o bancă. Eu îi plătesc băncii o dobândă fixă, banca îmi plătește dobândă variabilă. Dacă dobânzile scad, eu sunt protejat, dacă ele urcă, desigur, atunci câștigătoarea este banca. În felul acesta, fondul nu mai trebuie să cumpere tone și tone și tone de obligațiuni pe termen lung, ci își poate simula într-un fel protecția. În vechiul sistem, fondurile foloseau masiv aceste swap-uri. În nou sistem nu mai au nevoie de atât de multe, după cum am văzut, și multe dintre ele vor fi închise, da? Swap-urile. Rezultatul, că asta ne vrem să aflăm, mai puțină cerere pentru dobânzile fixe pe termen lung, mai multă volatilitate pe piața de swap-uri. Asta cred că e destul de clar. Întrebarea totuși rămâne. Este chiar o criză? Răspunsul meu este că nu și vom explica imediat în minutele viitoare de ce. Tranziția este una eșalonată. Da, începe în 2026, dar mulți analiști nu vă spun că au timp până în 2028 fondurile să ajusteze. Nu se vinde tot într-o zi, cum ați auzit. Piețele deja știu asta și deja fac price-in. Randamentele pe termen lung au început deja să urce treptat, iar investitorii se pregătesc pentru asta. Există și alți cumpărători în același timp, adică dacă randamentele urcă, nu? Bănci, companii de asigurări, fonduri internaționale, suverane sunt acolo să cumpere. Dacă obligațiunile devin, desigur, atractive, nu? Ei vor cumpăra. Și autoritățile sunt și ele implicate, adică nu e să zici că nu știu despre asta. Reforma se discută deja de mulți ani de zile aici în Olanda, nu este o surpriză. Deci nu vorbim de o criză sistemică, din punctul meu de vedere, ci de o ajustare tehnică. Ce efecte vom vedea? Obligațiunile guvernamentale pe 30 de ani vor avea randamente mai mari, desigur, și vor fi mai atractive, cum am zis mai devreme. Curba randamentelor se va face un pic mai abruptă, iar viața de swap-uri, pe care am explicat-o mai devreme, va fi mai volatilă, mai ales la începutul lui 2026. Astea sunt mișcări normale pe care le-am mai văzut. Și acum, partea cea mai interesantă de care nu vorbește nimeni, această reformă poate să fie bună pentru acțiunile europene. Da, ați auzit bine, reluați, ați auzit bine. De ce? Pentru că fondurile vor fi obligate să investească mai mult în acțiuni.
Un tânăr de 30 de ani ca mine nu are nevoie de o pensie garantată mâine, deoarece nu este la pensie la 30, ci pe la 65-67. Are nevoie de randamente mai mari în decenii de acum încolo. Asta înseamnă cerere structurală pentru equity, adică pentru acțiuni și pentru indici precum Stoxx 600, STOXX 600 căutați. Deja se vede asta până pe 25 septembrie 2025. Stoxx 600 a crescut cu aproape 9%. Desigur, aici sunt mai multe motive pentru creștere. Desigur, dobânzile din Europa am văzut că au fost tăiate de mai multe ori, iar raliul tehnologic cu inteligența artificială a avut și el un avânt. Dar fluxurile așteptate din reforma olandeză sunt încă un motiv pentru aceste creșteri și pentru care investitorii să fie mai atenți la partea de acțiuni europene. Financial Times și Bloomberg scriau că s-ar putea vinde obligațiuni guvernamentale, cum am zis mai devreme, de vreo 100 de miliarde de euro până în 2028. Păi unde intră banii ăia? Că banii trebuie să intre undeva. Banii ăia ar putea intra în acțiuni și desigur în credit. Pentru bursă, asta e foarte bine, e ca un vânt din spate, nu? Când ai o navă, mergi, bam, vânt din spate, urcă. Merge mai repede. Deci, dacă tragem linie, nu este o criză din punctul meu de vedere, este o restructurare planificată de ceva timp, care va dura ceva timp, randamentele lungi pot urca, swap-urile pot fi volatile, dar piețele se vor adapta ca de fiecare dată. Și pe termen mediu, banii care ies din obligațiunile lungi pot intra în acțiuni și pot susține indicii europeni. Deci eu văd ca un lucru cât de cât pozitiv. Eu cred că este o oportunitate. Orice criză e o oportunitate, nu un pericol. Așa că data viitoare când vezi titluri alarmiste pe internet despre crize sau criza obligațiunilor sau orice tip de crize, amintește-ți că nu este sfârșitul lumii, da? Și cele mai bune momente de a cumpăra. De obicei e doar o tranziție care poate duce la multe beneficii. Cam asta a fost explicația mea. Eu sunt Daniel Nița, analizez piețele financiare, după cum v-am zis, de peste 7 ani de zile, sunt în ele de peste 10 ani, dar le analizez de peste 7. Aici pe YouTube locuiesc în Olanda de 6 ani și urmăresc reforma asta îndeaproape. Dacă ți-a fost util, aș aprecia dacă lași un like, să o ducem pe la 1000-1500 și să te abonezi. Vreau să văd din ce în ce mai mulți abonați aici pe canal. Scrie-mi în comentarii tu ce crezi despre această criză. Crezi că e ceva real? Crezi că vor avea un impact destul de mare în piețele financiare sau e ce am zis eu aici? Ne vedem în următorul video. Până atunci, ai toate linkurile de care ai nevoie în descriere. NordVPN, eu îl folosesc de peste 5 ani, foarte mulțumit de el. Ai reducere de până la 72% prin linkul de mai jos dacă vrei să-ți faci cont și să-l folosești. Și tu, exchange-uri de top de la BingX, Bybit, XFI, OKX, le găsești pe toate în descriere. De la exchange-uri de acțiuni precum eToro, le găsești tot în descriere și toate linkurile de care ai nevoie. Pe Instagram și Twitter mă găsiți real Daniel Niță, sunt foarte activ acolo. Intrați în secțiunea de Discord pentru a continua această dezbatere pe aceste pensii olandeze, dacă vor dărâma piața sau dacă chiar e destul de bine pentru piața europeană, mai ales pentru cea de acțiuni. Stay safe, much love, ne auzim în următorul